Vă salut! Un lucru foarte important de știut atunci când dai iepurii la muntă este faptul că după ce s-au împerecheat, de multe ori tindem să așteptăm o lună de zile și după această perioadă ne trezim că iepuroaica nu fată. Dar pentru a face o verificare, după o săptămână puteți băga iară iepuroaica la iepuroi și în cazul în care îl refuză, putem să ne gândim că este un semn că a prins de prima dată monta și nu va mai fi nevoie de altă montă. Dar de multe ori s-ar putea ca atunci când o vom da după o săptămână la montă iepuroiul să cadă, deci iepuroaica să nu fi fost montată. Deci ca o verificare puteți încerca după o săptămână după ce ați dat iepuroaica la montă să o mai băgați încă o dată la iepuroi pentru a vedea dacă chiar a prins sau nu a prins monta. Vă salut și numai bine!